acesta. Deci nu e așa de greu. Luați jumătate din cărți și bine vă regăsim la un episod. Astăzi o să vă arăt vreo câteva moduri, nu știu chiar câte, de amestecare de pachet. Un fel de amestecare, faci câteva pachete, faci așa, câteva amestecături false și un riffle shuffle. Da? Dacă nu vreți riffle shuffle-ul, să știți că poți să faci orice. Și mai e amestecătura asta care de jos și le pui deasupra. Să începem cu prima. Amestecătura falsă. Faceți ca un fel de V, dar cu deschizătura spre voi. Și cu degetele astea două mai rupeți o bucată și vă arăta aici așa, ca un nu. Vede? Voi aveți încă așa. Dacă îmi țineți, uite așa sau așa, vă arăta ca un nu. După aceea, faceți, uite așa, pe degetul mare, uite așa, și prindeți primul pachet cu asta care l-ai rotit pe degetul mare. După aia ai pachetele împreună, le rotești, uite așa, și pui la peste alta și ai ieșit amestecătura falsă. Următoarea e riffle shuffle. Tăieți jumătate din pachet în amândouă părți. Pe aia faceți, uite așa, și pierdeți cărțile. Și să vă dau un sfat. În trucuri puteți face așa. Dacă vreți o carte sus, de exemplu, 8-ul de treflă, se pune sus, când faceți riffle shuffle-ul, faceți în așa fel, care ultima carte, și de sus o dați ultima. Pe când faceți, când strângeți cărțile, aveți grijă să nu se dezordoneze și tot prima, știi? Hai să trecem la următoarea. La amestecătura cu mai multe grupe. Deci, cum spuneam, o să facem amestecătura cu 3 tăieri. Așa grea asta, pentru că doar luați, tăieți un pachet, încă unul. Deci tăieți din un pachet normal, tăieți 3 pachetele mai mici. Și luați orice pachet vreți voi, puneți peste altul, poți să puneți și jos și sus, și amestecați. Și atâta. Și următorul e acesta. Știți? Deci nu e așa de greu. Luați jumătate din cărți și dați câte una, dar foarte repede, ceva de genul ăsta. Sau mai puteți da, uite așa, câte o grupă, câte o grămadă mai mică, că nu poți să faci direct. Așa, că trebuie să faci, uite, așa, poți să iei o grupă, știi? Bun, și cam atât a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Să dați un like, un share și un subscribe și să apăsați pe clonțopelul
așa îmi place mie să zic. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!